Salutare, bine v-am găsit la primul meu videoclip de pe acest canal. Eu sunt David și astăzi vreau să ne jucăm Free Fire împreună cu voi. Nu știu dacă o să vă placă, dar dacă vreți să mai facem multe episoade, dați subscribe și share. Și dați și share pe Instagram. Pe subscribe și like pe mult că vreau să strâng acest episod. Dacă vă place, dați like. Vreau să strângem 2000 de like-uri. Asta mereu nu mereu aici. Stai că dăm la altceva. Așa, start. Nu știu dacă o să ne dea bani să ne luăm arme. Așa. Așa, haide. Să dăm drumul. Nu-i văd aia aud. Uite-l. Jos! Jos! Băi, dă-mi! Murim amândoi. Fai! Am murit. Ia să vedem ce face băiatul ăsta. Băi, văd că trage tine. Uite-l în față. Trage în el. Pune-te jos și trage în el. O să moară și el. O murit. O câștigat aia lanț. Nu merge cum trag mereu. Ca să-i omorâm. Mereu aici trebuie să stai jos ca să-i omori. Asta e cel mai bun loc de pe mapa asta. Nu! Help! Nu, iar a murit. Uite, asta cu 47. Am câștigat, nu. Hai, ce marfa mea. Oh, mi-a dat și mie. Mi-au arca ăsta. Un pe 90. Și de nou, nu știu dacă o să vă placă acest episod, așa că dați like. Mamă, de aici e riscant tare. Uite, l-am văzut.
Egal, cred că de menționat. Asta așa. Nu știu ce ar mai fi, dar știu că e bună până. Am luat-o de multe ori și am folosit-o și e bună. Oh my god, aici ai drama pe asta. Dar mă urc aici și ai trag de aici de sus de la ei. Uneori poți să pici și mori. M-a pățit. Unde ești? Uite-l. Uite-l. Unde trage? Of, că eu la toți trebuie să... Nu, de unde trage? Nu asta, medkit. Medkit. O vine zona. Ia. Da, vine. O să câștigăm. Ia uite. Nu a murit, băi. Au câștigat ăștia lanț. Măcar putem să-mi iau scar. Iau scar și pe 90. Și îmi pun scarul în spate. Îmi pun pe 90-ul în spate. În caz de nu mai am lanțe, bang, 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 bang. Dar nu știu de ce nu ne punem astea roșii. Am avut aici sus. Nu e bine să duc cu alții, că poate mor și să moră și pe tine. Ia uite. E cam lung episodul este. Dacă sar de aici, mor direct. Vine zona. Trebuie să sar. N-am ceva. Medkit. Medkit, repede. L-am văzut eu, nu. Eu nu cred. Mamă, cum ai? Mai ies. Mai ies.
Ui, în spatele meu! În spatele meu! Nu, bă, să măcar să-l omoare ăla. Scrie, frate. Și mi-au și shotgun. Nu, shotgun. Shotgun-ul de-i tragi la unul în cap sau în piept, moare direct. Știu eu locul meu cel mai bun. Acolo pe aia pe spate. Bă, ia muri, bă, da, bă, te rog eu viață, frate. Știi, eu mă trec frate mitraliera. Nu, iară, bă, frate, bă, ajută-mă, bă, dă-mi viață, bă. Bă, mă las așa să mor. Frate, dă-mi viață, uite, bă, vezi, nu mi-ai dat viață. Hai că am terminat și eu meciul ăsta. În sfârșit. Mi-a strapirmat, mâinile de nu mai pot să mi sude. Și cam atât a fost pe acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un subscribe, un share și eu ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!